Salutare tuturor! Astăzi discutăm despre cum încearcă Kremlinul să găsească mediatori pentru negocierile cu Ucraina și despre atacul masiv cu drone ucrainene în 7 regiuni din Rusia, care a închis 3 aeroporturi, inclusiv în Moscova. Potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, oficialii de la Kremlin încearcă să modeleze eforturile internaționale de mediere a păcii în războiul din Ucraina, demonstrând în același timp reticența Rusiei de a se angaja în negocieri de bună credință cu Ucraina. Ministrul rus de externe Sergei Lavrov s-a întâlnit cu ministrul brazilian de externe Mauro Vieira și cu ministrul indian de externe Jai Shankar în marja reuniunii Consiliului de Cooperare Rusia-Golf din Arabia Saudită de ieri, 9 septembrie. Ministerul de Externe a Rusiei a declarat că Lavrov a discutat despre războiul din Ucraina cu Vieira și cu Jai Shankar, dar nu a oferit detalii. Din luna mai, Brazilia și Republica Populară Chineză promovează planul de pace în 6 puncte, rezolvarea politică a crizei ucrainene, ale cărui principii sunt favorabile, bineînțeles, Rusiei. Prim-ministrul indian Narendra Modi, în special, a confirmat recent sprijinul Indiei pentru pace în Ucraina pe baza principiilor dreptului internațional, cum ar fi respectul pentru integritatea teritorială și suveranitatea statelor. Cu toate acestea, Lavrov a repetat narațiunile și clișeele Kremlinului, care demonstrează reticența Rusiei de a negocia de bună credință cu Ucraina, argumentând că formula de pace a președintelui ucrainean Volodymyr Zelensky, care se bazează într-adevăr pe principiile dreptului internațional, este un ultimatum și că Rusia nu a luat niciodată în serios în considerare planul. Bineînțeles, pentru că ei nu respectă dreptul internațional. Oficialii ucraineni i-au invitat deschis pe reprezentanții Rusiei să participe la al doilea summit de pace al Ucrainei, care va avea loc la sfârșitul acestui an. Ziua 930 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al Forțelor Armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 10 septembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la aproximativ 627.790 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1380 de militari, un tank, 19 blindate, 50 de piese de artilerie. De ce zâmbesc? Zâmbesc pentru că se pare că tancurile rusești sunt pe terminate. De 2 săptămâni urmăresc numărul tancurilor rusești distruse de către ucraineni și este clar acest lucru. Rușii nu mai au tancuri de distrus și de trimis la fier vechi. Rusia se plânge de un atac în masă cu drone în 7 regiuni. În noaptea de 10 septembrie au fost semnalate atacuri cu drone în 7 regiuni din Rusia. Sursa: instituțiile locale de știri rusești și guvernatorul regiunii Briansk, Alexander Bogomaz, pe Telegram. Dronele au fost raportate în regiunile Belgorod, Kursk, Oriol, Voronej, Tula, Kaluga și în regiunea Krasnodar din Rusia. Bogomaz a raportat că armata rusă a respins o tentativă de atac în masă folosind drone pe teritoriul regiunii Briansk. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Primarul Moscovei, Sergei Sobyanin, scrie pe Telegram că azi noapte 14 drone care zburau spre Moscova au fost doborâte în Rusia. Dronele au fost doborâte în mai multe cartiere, în mai multe suburbii. Sobyanin a mai spus că, conform datelor preliminare, nu au existat distrugeri sau victime la locul în care au căzut resturile. La fața locului lucrează serviciile de urgență. Mass media rusă a relatat că aeroporturile Sheremetyevo, Domodedovo și Vnukovo au fost închise, iar planul Cover a fost anunțat. O serie de explozii au bubuit și la Zhukovski, lângă Moscova. Lângă Moscova. Martorii au spus că au auzit cel puțin 10 explozii puternice pe cer.
Resturile uneia dintre dronele doborâte au căzut pe carosabil. De asemenea, locuitorii din Ramenski, lângă Moscova, raportează că resturile de la una dintre drone au lovit o clădire rezidențială înaltă, iar la fața locului se vede un incendiu. În prezent nu există informații despre victime. Etajele 10 și 11 ale clădirii sunt în flăcări. Ulterior au existat informații despre încă două clădiri care ar fi fost lovite de fragmente de drone. În plus, aeroportul Iukovski de lângă Moscova a fost avariat. Sobyanin a spus că incendiul este stins pe aeroport. Deci, dragii mei, observăm foarte clar că Ucraina reușește să lovească destul de în adâncime până la Moscova cu dronele sale de producție internă. Ce vă spuneam? Că dronele vor juca un rol esențial în următoarea parte a războiului, pentru că ucrainenii și-au propus și au realizat milioane de drone. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.